Vaca Alcolea de Nicolae Bațaria. Ună zi de dimineață nearzi cole la păzare. După nă, străgând de fune, ună vacă trăvindeare. Iar manclo ea staie calea un armân care l întreabă: "Cât o vinzi capra, cole? Cum zia de este slabă." "Care capră, bre, creștine?" greaște cole ca neirit. "Nu vezi, oarbe, este vacă, ori la cap ești agudit." Chir, cole, altul-i zății. "Capra este trăvindeare? Este necăși nehârnită, ved năsțanii pe cecioare." "Ia discli de ocli ghine," cole zborul îi turnă. "Vaca mea nu este capră, ori și-a țăia-ța zbuiră." Când s-aproache de păzare, vine al treilea muștirii. Zua ți-a călcă cu stângul el din casă când ieși. "Mă specole," omul-i zății. "Capra tare, du aflaș, slabă veaclie, tot o cumpru, ma vrei ieftin să o lași." Corbul cole tora stoarnă către vacă și tot mutreaște, pe la cap, cecioare, coadă și apoi singur se zburaște. Ciudit, tamă mare, țin silfeații niva sfacă. Vaca mea de ani de zăli este capră și nu-i vacă." În păzare, când o ajunge, cole întreabă privițini: "Ție este capră-i vacă? Ia spuneți-mi, bre creștini." Să-și arădă, tu zăc, capră. Cole așiți când vizu, ca să scapă cam în vie, cât mai ieftin nu vindu. Stoarnă acasă și de la poartă: "La neveastă, vin încoa, vaca noastră, vaca Murga, știi că vacă nu era? Capră în veastă, capră șută, un chirut ghinica flai, vreau să o cumpră." "Zăglarul, doc să-ți, Doamne, ca scăpai."